Ce fază, ce șansă și este 1-0. Mingea sare la Denis Radu după șutul lui Iuru. Să vedem dacă este offside. Cred că s-a semnalizat offside, dar trebuie verificat acest moment. E simpatic Bălbărău. Bălbărău din cealaltă parte a terenului știe. A zis nu, nici vorbă. Hai să vedem, nu mi s-a părut să știi. Păi, hai să vedem. Da. Dar totuși Tușelul este unul foarte bun. Mai probabil pare să fie. Hai să vedem. Da, este. E offside. Sau nu e? Nu, ăla parcă n-a fost. Nu era. Uitam la Dumcios. Tu te-ai uitat la Dumcios, dar noi vorbim despre Denis Radu. Wow, dar faza în sine faza e foarte complicată. Ar fi bună, nu, asta nu ne interesează. Nu, cea de mai devreme. Ar fi bine să vedem dacă nu cumva mai dă o dată. Pentru că eu m-am uitat la Dumcios data să mă uit la Radu. Eu zic să ne pregătim, să ne gândim la niște subiecte pe care să le dezbatem, pentru că eu cred că ne așteaptă o pauză lungă. Nu, poate vom mai avea unghiul acela de la început. A ieșit Djokovic și a intrat pe unul, a luat și banderola. Și asta este o schimbare, o caracter ofensiv, fără discuție, pe un fotbalist capabil să dea mai multe goluri decât Djokovic. E la limită. Parcă piciorul lui Denis Radu era un pic... Ce, s-a uitat la reluare sau astea sunt imagini mai vechi? Păi nu, adică mai vechi, adică de numai cu un minut. Nu, nici vorbă. S-a uitat la reluare acum și zice că e ok? Nici pe departe, nu. El probabil către suporter. Nu, stai că tot mai se uită, mă. Da, sigur. Te uiți imediat acum și vezi dacă... Acum mai se poate pune problema ca nu cumva Dumcios să se considere că a influențat faza, chiar dacă n-a atins. El a ridicat mâinile în sus, dar să nu îl fie împiedicat pe fundașul CFR-ului să intervină. Dar nu înțeleg ce nu mai vedem o dată reluarea. Nu înțeleg chestia asta. Da. Ar fi bună încă o dată reluarea aceea.